Salutare! Suntem în 1 august 2012. Ne aflăm la stupina Albinuța din Logic, județul Mureș. O stupină de 170 de familii de albine. Stupină care a beneficiat de fonduri europene pe măsura 112. Da? Avem și niște plăcuțe de identificare care le-am făcut din plăci reflectorizante auto. Seara se văd foarte, foarte frumos. Da? Avem aici o imagine de ansamblu a fermei. Astăzi sunt 36 de grade la ora 6. Albinele se află la umbră, sunt foarte bine amplasate. Da? Și am să vă arăt acum crotalile care le-am primit săptămâna asta de la Asociația Crescătorilor de Albine. Bineînțeles, ca să obții crotalele acestea trebuie să îndeplinești niște condiții, adică să ai autorizație sanitar-veterinară. După ce ai obținut autorizație sanitar-veterinară, faci o cerere Asociației Crescătorilor de Albine sau asociației din care faci parte. Vei primi un număr de ordine, da? Și vei pune aceste crotalii. În cazul de față se și vede, eu folosesc un aplicator cu silicon, le lipesc cu silicon. Sigur că am avut și recomandări să le lipesc sau să le înfiletez cu șuruburi. Nu mi se pare o idee foarte bună. Da? Iată, avem aici pe fiecare stup pregătite crotalile. Da? Și aici deja, iată, sunt aplicate. Uitați-vă cum arată pe acest sistem de stup multietajat, model canadian 8 rame cu cat de 3 sferturi. Da? Și aici iarăși se vede da? O ladă Dadan, la fel ca și aceasta. Da? O ladă Dadan pe 18 rame. Este o ladă pentru începător, se lucrează bine. E folosită pentru reproducție. Da? Multietajații, lucrăm cu ei, facem miere de calitate și cantitate. Da? Trebuie să avem grijă să nu deteriorăm crotalul, pentru că noi astăzi crotaliem stupul, nu lada practic. În momentul în care vom desfința acest stup, poate peste un an, peste 2, vom lua crotaliul și îl vom pune pe altă ladă, da? Dreapta sus. Aplicăm silicon, după care el se lipește foarte, foarte ușor.